Bună ziua! Mihai Eminescu, poet național și universal. O să vă explic de ce poetul se numește așa. Poet național, cunoscut în întreaga țară, și universal, cunoscut aproape în întreaga lume, deoarece opera sa a fost tradusă în diferite limbi de circulație internațională: engleză, germană, franceză, etc. Mihai Eminescu. Acesta era numele lui real înainte de a deveni cunoscut în întreaga țară. Mihai Eminescu s-a născut pe 15 ianuarie anul 1850 la Botoșani. A fost al 7-lea copil din cei 11 copii ai familiei, Gheorghe și Raluca Eminescu. Anul 1866 este anul debutului literar cu poezie, la mormântul lui Aron Pumnul. Ca o mică paranteză, Aron Pumnul a fost profesor de literatură al lui Mihai Eminescu și între cei doi, elevi și profesori, se strânsese un sentiment de apreciere. Noi îl numim pe Mihai Eminescu ca pe un Luceaf, dar Mihai Eminescu și-a numit profesorul de literatură Luceaf. Și vreau să recit această poezie care are aproximativ 100 de strofe. Luceafărul de Mihai Eminescu a fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e ficioara între sfinți și luna printre stele. Din umbra falniților bolți, ia pasul și îl îndreaptă. Lângă fereastră, într-un colț, Luceafărul așteaptă. Bravo! Gata? Mai am?